Din Germania au plecat spre Mehedinți câteva tiruri încărcate cu daruri pentru 5.000 de copii nevoiași. Au fost expediate de copii germani care au dorit prin gestul lor să aducă o bucurie prichindeilor din România. Darurile au fost distribuite chiar de Ziua Națională a României și au ajuns la copii internați în spitale, la cei aflați în centrele de plasament, dar și la alte câteva mii de micuți ale căror familii întâmpină dificultăți materiale. Acțiunea a fost coordonată de reprezentanții ONG-ului Masa Rotundă din Robeta Turnu Severin și cei ai organizației Cercul Doamnelor din Germania. Organizăm un convoi umanitar anul acesta fiind al 14-lea an în care acest convoi ajunge în România, Moldova și Ucraina. Anul acesta avem 80.000 de cadouri pentru copiii din România, Moldova și Ucraina. În special pentru copiii din Mehedinți avem 5.000 de cadouri care vor fi distribuite până joi către toți copiii din Mehedinți la care vom reuși să ajungem. Ne bucurăm să fim alături de acești oameni deosebiți și din Drobeta Turnu Severin și din Germania, care au venit să ofere mici atenții copiilor de la Spitalul Județean în acest moment, dar au peste 5.000 de cadouri pentru foarte mulți copii din județul Mehedinți. După cum ați văzut și noastră, sunt cadouri oferite de copiii din Germania pentru copiii din Drobeta Turnu Severin și din județul Mehedinți. Nimeni nu știe ce este în pachete, dar copiii se bucură pentru tot ce găsesc acolo. Primul loc în care au ajuns cadourile a fost Spitalul Județean de Urgență din Drobeta Turnu Severin. Noi le mulțumim și dorim pe viitor să fie o colaborare cât ne putem permite. Poate că în timp ne gândim să organizăm și noi la fel pentru copiii din Germania, că așa este frumos. Deci să avem o relație de bună prietenie cu toți copiii, nu numai cu copiii din Germania. Le mulțumim mult de tot pentru gestul frumos pe care l-au făcut. Din Germania a plecat un convoi de câteva zeci de tiruri încărcate cu daruri de Crăciun. Ele au ajuns în toate județele României.